19, are peste 200 de ani casa. Casa închidă. Sub aspectul vechimii, eu sunt întâlnit în pericolul dumneavoastră și case și mai vechi. Era o tehnică specială pe care bătrânii o stăpâneau. Lemnul pentru casă se recolta, se tăia numai luna februarie. Așa este. Nu avea stevă și atunci, cu mezeală la munte, asigura o rezistență foarte mare. Inițial, casa e prevăzută cu prispă, unsă cu lud. Pe parcurs i-am adăugat și cerdacul pentru a o proteja și da înfățișarea casei de Bucovina. Ca arhitectură interioară, prevăzută cu bucătărie, tinde sau antreu, cămară, camera mare sau camera de curat sau camera de oaspet. În spate era o magazie, e transformată într-o expoziție documentară istorică, așa că împărugă de altă dată. Poftiți. O precizare în legătură cu casele cu specific din lemn. Ce am observat? Afară e cald, nu? Da. Vară. În interior este răcoare. Iarna fenomenul este invers. Frig în afară, cald aici. O altă precizare este față de alte zone etnografice, în această cameră destinată numai pentru găti mâncare. La noi, în Bucovina, are destinații multiple, mai ales iarna. Este și sufragerii, și dormitor, și camere de zi, și bineînțeles bucătării, nu? Aici s-a adunat toată familia, era cald, bine, se găsea de mâncare, toată lumea se simțea plăcut. Da. Este mobilierul specific bucătăriei, blidare. Blidare peste 200 de ani, de la rămașă la străbunică, deci cu blide, cum se cheamă acum farfurii, înainte se chema blide, la început din lut, după aceea din portelan. De acest blidar vechi s-a făcut acest bufet. Deci în toate vedem o evoluție. Ceva vopsit, mult mai modern și vesel este ceva mai modern. Alte lucruri pe care le folosea gospodină. Piulițe pentru mirodenii, piper cu iușoare de bahar. Piulițe lucrate la un strung de lemn. După aceea tot pentru mirodenii a apărut aceste râșnițe de metal și lemn. Foarte interesant, cam cu 80 de ani în urmă, aceste mirodenii erau foarte scumpe. De exemplu, piperul se vindea bobițe cu bobițe. Paritatea era 1 kg de piper, se vindea cu 1 kg la 1 kg de aur. Sau pentru mirodenii pe care românii îi comandau din țările arabe, a noștri plăteau contravaloarea lor, a greutății lor în aur. Era foarte scump. S-a mai banalizat. Înainte usturoiul era mult mai mare, pentru străbit usturoiul, o mică presă. Familii mai stărite foloseau asemenea tacâmă din alpaca, un aliat special, sau vorba lui Caragiale, după buget, spăite cu aur, cu argint, nu? Pentru fructele care se făceau în gospodărie, o mică presă. Pentru mere, pere, se făceau mici calități de sucuri naturale, must, un fel de nectar. Gospodăria folosea diferite cântare, piulițe pentru nucă, pentru magă, făcut prăjituri de Sfinte Sărbători. Și un alt exponat este acest covor, colorat natural, rămas la o străbunică, deși are peste 200 de ani, e colorat natural, pentru că nu de mult a fost vopsit. Se folosea coajă de ceapă de culoare galbenă, coajă de arin, culoare roșie, frunza de lung, culoare maro, deci o combinare de culori. După un studiu sociologic realizat de sociologi de unde, din Carolina de Nord, pentru că românii n-au putut ajunge la acest adevăr, o gospodină prestează pe zi, vorba numai de bucătărie, între 10-12 meserii. Pentru că îi spuneau ei, a trebuit să primească măcar $360.000 pe an. Eu spun pentru tineri, așa ca motiv de apreciere a tot ce face mama, bunica, sora, soția. Deci intrăm în sfera ocupațională a gospodiei. Să închipuim că una din ocupațiile de bază este spălatul rufelor, nu? Era spălătoreasă, una din ocupații. Cărca rufe, deci fierul de cărca cu cărbune, cu stilizat cu un cocoș, inclusiv fierul la care se birmânta întâi piatra, după aceea metalul, dar cea mai veche piesă de călcat e acest mângălău, vechi de peste 200 de ani, mângălău de la Mângâian. O piesă lucrată în lemn de fag, așa, ce se întâmplă? Peza de in, aceasta era foarte firavă, nu suporta la călcat temperaturi mari, nici ferul de călcat cu cărbun, se pârlea. Și atunci se punea penza pe stare umede, pe suprafață plană, și cu acest mângălău, prin presare, de se călca la rând.
prin picioare se cărca, se mângâia. Era și altă modalitate. Acesta e considerat strămoșul mașinii de spălat, zolitorul, cu care Gosmenia spăla rufii de acasă. Când mergea la râu, folosea acest zolitor portativ, dar cu el se putea și călca. De remarcat că, la început, toate lucrurile care se găsea în casa omului le făcea stăpânul casei, nu erau meșteri. El a ținut ca toate lucrurile pe care le face să fie trainice și frumoase, deci dorința de frumos. Și la acestea a făcut de niște incrustații cu motive populare. După aceea, prin diviziunea muncii, a apărut meșteri cu anumite calificare, meșteri de altă chiar, care făceau asemenea lucruri. Deci o lingură pentru amestecat lapte, pentru majun, elemente artistice. Tot meșteri populari făceau asemenea ploși pentru vin, pentru rachiu. În gospodării totul se valorifica. Vedeți un cuier făcut din piciorușe de țap. Așa. Intrăm din nou în sfera ocupațională a gospodăriei. Am văzut că este spălătoreasă, călca rufe. Gospodăria era croitorioasă. Aici curea hainele pentru membrii familiei. Aceste mașini, altă ocupație. Gospodăria era cojocăreasă. Făcea croiul la cojoace, la bondiții, da? Altă ocupație. Gospodăria, având copii, fiind mamă, avea încă alte două ocupații. Era educatoare, asistență medicală. Prima educație de mamă, asistență în caz de boală sau ceva, dar de tot mama. Un leagăn vechi care se punea iarnă lângă sobă să fie cald copilașul. Dacă mama nu avea timp să lege în felul ăsta, legăna cu piciorul și în timpul ăsta torcea, lucra de mână și era mereu ocupată. Sigur, principala îndelenicie a gospodăriei va fi bucătăria, gătitul mâncării. În aceste vase vechi de ceramică se gătea cele gustoase sarmale la cuptor. Așa se făceau fripturi la cuptor foarte gustoase, bătrânii erau foarte credincioși, foloseau un rând de vase pentru post și altele pentru fruct. Pentru sărbătorile de Paști, astăzi încheiate, așa, pe lângă Pașca tradițională pe care gospodăria o făcea cu multă brânză de vaci, asta era o coptură specială. Babă se chema oală, babă se chema și coptura. Aici a luat la forma acestor nervuri, orificiul de a se coace uniform, scotea gospodăria la baba coaptă în cuptor, punea un ou roșu, punea în coș, lângă pască și mergea cu el la Sfântii la biserică, în dimineața învierii. Foarte pe scurt, să mă refer la intuiția și inteligența țăranului nostru, pe care, din păcate, unii etichetează ca neștiutor sau înapoi departe gândul. Vom vedea cum prin inteligența și judecata țăranul nostru a realizat lucruri pe care mulți oameni de știință, acum se miară în ce condiții de atunci s-a făcut. O primă demonstrație a cutii de păstrat sare. Nu întâmplător, oamenii au apreciat că se facă din coajă de mesteacă, frumos îmbinată, deci oamenii au observat că și coaja de mesteacă avea proprietatea de a extrage umiditatea din sare. O menținea mereu uscată. Și atunci, până să apară frigiderele, pe timp de căldură toridă, se țineau alimentele, așa, în cutii mai mari de coajă de mesteacă, fără să se altereze. Alte demonstrații. Vara, când pleca familia la lucru la câmp, deși presta o muncă fizică grea, nu se consuma mâncări pe bază de carne, ci mai multe brânzeturi lactate. Aici se punea brânza frământată, dincoace se punea un alt derivat al lapte, urda sau untul. Era ca un fel de sufletaj, dar mai interesant, era ca un fel de cutie frigorifică, acum 100 de ani. Și aici, în întâmplător, se făcea vasul de lemn de parte, lemn care avea însușiri deosebite. Îi dădea un gust foarte bun mâncării și o menținea în stare proaspătă. Se făcea pâine cu zunaj la cuptor, nu? Acolo era cuptorul, aici se făcea aluatul, cociorba era pentru nivelat cărbunii să asigure temperatura constantă, cu lopată se introducea, se scotea pâinea sau cozonacul. Foarte interesantă evoluția. O altă ocupație a gospodăriei era lăptăreasă, dar nu se ducea lapte pe la vecini. Ea, în fel de laborantă, prepara laptele. Acest untar, de la unt, untar vechi de peste 100 de ani, se punea de regulă 3 litri de smântână, era o cantitate etalonă. Și după 3 ceasuri de bătut continuu, era și o vorbă, bate până iasă untul. După 3 ceasuri de bătut continuu se obținea 1 kg de unt. Deci timpul de rugat și efort până la urmă. Ca să evite acest lucru, meșterul scusit a avut această centrifugă. Totul din lemn. Se punea și aici 3 litri de smântână, era un capac protector,
Și față de 3 ceasuri aici, în 3 ore, aici numai într-un ceas obțineam kilogram de unt. Deci, timp mai scurt și mai de calitate. Mai interesant, la toate zilele noastre, gospodarul a inventat acest mixter. Tot pentru unt, în jumătate de ceas făcea untul. Deci 3 ceasuri, un ceas, jumătate de ceas. Ca să nu mai spune mix în zilele noastre, care în câteva minute. Vedeți evoluția mea. Un mixter de făcut înghețată. De unde? La firma Hozban, în 1920. Cea care face, știți, răstrai mecanici. Aici se punea gheața, aici conținutul. Până să apară lămpile cu petrol, ca mijloc de eliminat, acesta era vechiul opaiț. Vechi de peste 200 de ani, poate și mai mult. Până la acest nivel se punea grăsime seu de oaie, cu care poate concentrat o feștire și nimic întâmplător. Așa cum o clepsidă măsoară timpul, așa acest opaiț parcă era programat. Lumina exact noapte lungă de iarnă o cameră. Iarăși o demonstrație inteligentă țăranii noastre. A realizat această presă de capsat Doppler. Mai întâi Doppler sferbeau ca să cedeze. Aici aplică legea fizicii, prin compresiune. Da? Și se compactau. Spiritul practic a gospodinii. Deci gospodinia mai folosea satârii, tranșat carnea, cântare vechi. Până să apară acele teluri de bătut ouă, nu stătea gospodinia să apară specialistul. S-a dus în grădină, a luat o creangă de copac, meștești și a făcut el de bătut ouă. În urmă, pionierul cu 12 posturi. Aici toată lumea mă întreabă în aceste tablouri, este un văr de lui mama cu soția lui, toți ei sunt și dincolo de același tablou, pe Emil Bondănaș, de care ați auzit, vărul lui mama a fost ajunctul lui, ajunctul direct. Mi-l amintesc foarte vag, era mic, venea la noi de Crăciun, de sărbătorile, așa, într-o uniformă strălucitoare, cum aveau ceferiștii la vremea aceea, a doua armată considerată. Mama nu știa cu ce să intre. Voi, au trecut acele vremi. Asta știți ce piese, nu? Da, Ventuze. Da, Ventuze. M-a impresionat că și tinerii, și piesele sunt vechi, 80-100 de ani chiar, și tinerii știu despre aceste Ventuze, care erau un tratament foarte eficace pentru cei ce motivau dureri de spate. Bărbații nu prea apelau la acest tratament, ei mai mult, iarna stăteau, dormeau cu spatele la vatra încinsă. Și era un tratament foarte eficace pentru durerea de spate.